Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Asta este un episod special pentru că mulți dintre voi l-ați întrebat pe Xlader să vă spună textura lui. Ei bine, v-a spus într-un episod, nu știu dacă l-ați văzut toți, se numește Fateful 64x64. Uitați, aici avem toate blocurile, uitați ce sabia se vede. La fel, uitați ce fain e. E foarte tare textura asta. Avem aici buni, uitați, este fix ca la Xlader. Aici avem poțiunile la fel ca la Xlader. Uitați, așa, ați văzut și voi, bravo, ceau. Hai să vă arăt, uitați. Hai să începem cu gălețile, uitați, avem aici fix la fel, arcul. Uitați ce mică se vede și split controlul. Săgețica aia micuță. Dată nori. Uitați, este fix, nici măcar un mic pixel schimbat. Ei bine, cred că bookshelf-ul nu este la fel. Ei bine, nu știu. Nu știu dacă bookshelf-ul e la fel. Cred că bookshelf-ul e schimbat. Dar restul tot este la fel. Tot. Ei bine, cum v-am zis înainte, l-am descărcat de pe YouTube dintr-un link din descriere. Bot, Jungle Bot, Dark Bot. Uitați, avem aici toate săbile și tot ce vreți. Uitați, toate săbile sunt fix ca la Xlader. Xlader. Vorbim foarte mult despre Xlader. Uitați, mai ales co-web-ul ăsta. Și vreau să vă spun că co-web-ul se sparge doar cu sabia. Opa. No, în creativ nimic nu se sparge cu sabia, nici măcar iarba. No. Așa. Sper că vă place textura. În următorul episod vă voi arăta cum să o descărcați. Deci, cam atât cu acest episod bară texture pack-ului Xlader din acest episod. Nu uitați să lăsați cât mai multe like-uri pentru să vă arăt texturi multe și cu care mă joc eu și cu care joacă alți youtuberi mai faimoși. Deci ne vedem data viitoare cu un episod cum l-am descărcat textura. La revedere!